Cum se face salamul crud uscat? Astăzi încep să documentez pas cu pas cea mai simplă și sigură modalitate de a face salam crud uscat fără a da greș. Cei care știu să facă deja, probabil că vor considera că unele lucruri sunt exagerate din ceea ce prezint eu aici, dar scopul este de a obține un rezultat bun, de a nu da chix, de a nu strica carnea. Așa că o să facem bătrânește, încet, încet, pas cu pas și ca la carte, salam crud uscat cu porc. La fiecare pas pe care îl fac, o să vă expun care sunt riscurile și greșelile pe care le putem face ca să stricăm salamul. În faza asta, în faza de tranșare, cel mai mare risc este contaminarea. Suprafețe murdare, trebuie să evităm să contaminăm carnea cu niște bacterii care se pot înmulți și o pot strica. Nu este un filmuleț despre tranșare și recunosc că la partea de tranșare nu sunt priceput, de-aia nici nu fac tutoriale despre felul în care tranșez. Sunt alți tranșatori care fac asta de o viață și ei ar trebui să vă învețe lucrul ăsta. La salamul crud uscat folosim toate grupele de mușchi ale animalului. Doar că unele se lucrează mai ușor, altele se lucrează mai greu. Și avantaje are cel mai mult pulpa, spate, deoarece se curăță cel mai ușor și gustul este super ok. Iarăși, o parte bună este cotletul, pentru că iarăși tot așa se curăță ușor. La piept, burtă, trebuie să avem grijă că are și grăsime moale, nu numai grăsime tare. Ceafa, iarăși, este super ok, dar la fel trebuie să fim atenți și pe cât se poate să scoatem grăsimea moale. Și spata la fel este foarte, foarte bună de folosit, numai că se curăță greu pentru că are mult țesut conjunctiv, tendoane și e mai greu de curățat. La salamul crud uscat este foarte important să scoatem, să eliminăm toate părțile astea de grăsime moale și tot ce înseamnă țesut conjunctiv. Grăsimea moale este dezastroasă și o să vă explic mai târziu de ce. Și țesutul conjunctiv, fiind un salam crud uscat, va rămâne tare tot timpul, nu e ca la fierte, așa că îl vom simți în dinți. Cel mai ușor mod prin care putem să tranșăm și să scoatem, să curățăm carnea bine, este să urmărim grupele de mușchi. Veți vedea că nu trebuie să tăiem direct, pentru că în felul ăsta secționăm tot ce înseamnă țesut conjunctiv și pielițe și așa mai departe, dar în momentul în care desfacem pulpa sau orice grupă musculară, o desfacem după cum a fost ea natural făcută, curățarea va fi mult mai ușoară. Vă recomand la salamul crud uscat să folosiți o carne matură. Un porc de 200 de kg este ideal pentru așa ceva. Asta e un porc mic și diferența este că acesta are carnea mai apoasă față de cel matur, care o are mai consistentă. Încercăm să eliminăm toată această grăsime moale și să lăsăm o carne curată și unde vedem că țesutul conjunctiv spre capătul mușchiului devine alb, scoatem partea aceea. Este cea care ne rămâne în dinți. Iar din cotlet, atâta timp cât îi înlăturăm fașa asta de aici, putem să-l folosim pe tot. Nu e cea mai strălucită carne, dar e ok. Pe măsură ce înaintăm, încercăm să separăm deja ceea ce vom folosi. Lăsăm pe masă carnea care ne va trebui pentru salam într-o grupă. În altă parte punem ceea ce ne rămâne pentru cârnați. La cârnați punem toate capetele de mușchi, toate zonele care mai au țesut conjunctiv și așa mai departe. Separat oase goale, ce aruncăm, șorici și alte picioare și așa mai departe.
La salamul crud uscat putem folosi și partea de piept și de burtă, cu mențiunea că zona aceasta, care se vede că este o grăsime moale, trebuie să o înlăturăm și o folosim la cârnați. Și ideal ar fi în salamul nostru să nu avem o proporție prea mare din această carne. Dacă folosim pulpă, folosim cotlet și mai adăugăm și niște grăsime din asta, niște carne din asta, este ok atâta timp cât asta nu este în proporție de 50% sau ceva de gen. Adică dacă punem 2 burzi din astea, nu e nicio problemă. Grăsimea ideală este grăsimea tare. Este bună grăsimea asta, este că nu se topește în faza de... se topește mai greu în faza de malaxare și de tocare. În primul rând de tocare și după aia de malaxare. Iarăși o grăsime bună este grăsimea de pe gușă, de guanciale, cum zic italienii. Aia la fel este ideală pentru salamuri pentru că nu se topește. Problema principală în momentul în care faci salam crud uscat și ai multă grăsime moale este că, imaginați-vă că asta este un grăunte. Deci ăsta este un grăunte de carne măcinată cu mașina de tocat, da? În momentul în care folosim o grăsime moale, în momentul măcinării și în momentul malaxării, ea se freacă, da? Se freacă de grăuntele de carne, de bobul de carne și îl învelește într-o peliculă. Ăsta e plin de apă. Nu mai poate să mai scoată apa. Fiecare dintre ele este învăluit într-o peliculă și nu mai reușește să mai elimine apa. Asta este principala problemă pentru care trebuie să avem grijă în momentul în care măcinăm, să fie totul rece și trebuie să avem grijă ce fel de grăsime folosim să nu ajungem în situația asta. Iarăși o chestie foarte importantă și care ajută mult este să măcinăm cu o sită mai mare, pentru că în momentul în care măcinăm cu o sită mai mare, transferul ăsta se face mai ușor către exterior de apă, care trebuie eliminată dinăuntru. Și această învăluire e mai greu, pentru că în momentul în care tu toci mai mărunt, încingi, încălzești carnea mai mult și grăsimea, amestecul, în momentul tocării, iar în momentul malaxării, ele, imaginați-vă că se freacă toate unele de altele și se produce ceea ce am spus mai devreme. Haideți să verificăm și pH-ul cărnii. Asta e carne proaspătă, probabil că are vreo 3 zile de când a fost măcelărit. În momentul de față pH-ul este de 6 și temperatura de 3 grade. Ăsta este rezultatul. Așa arată partea slabă curățată de mine. După cum vedeți, nu e perfectă. Uitați, mai găsesc niște resturi, dar după standardul meu este ok. Adică eu sunt mulțumit cu ce văd aici. Asta este partea de grăsime. Acesta este rezultatul a 2 semicarcase. Aici este carnea curățată, să zicem. Se vede că mai are imperfecțiuni, dar e ok așa, să nu exagerăm. Grăsimea și carnea cu grăsime, pe care eu tot grăsime o consider când fac calculele. Iar restul ce a rămas, acolo sunt resturile pentru cârnați, unde mai trebuie adăugată carne, că e cam gras. Asta-s de topit. Iar restul oase și ce a mai rămas. Următorul lucru pe care îl fac este să pun la congelator atât carnea cât și grăsimea și le voi lăsa peste noapte.